Da, bună ziua! Astăzi o să vorbim despre dragoste, dar într-o notă tragică. În data de 24 mai 2007, Bogdan Costache, cunoscut sub pseudonimul Ralph, elev în clasa a 12-a a unui liceu din București, s-a aruncat de la geamul garsonierei profesoarei sale Corina Vasile, garsonieră situată la etajul 9 într-un bloc din cartierul Cângaș. Cei doi aveau o relație de cuplu. Băiatul avea 18 ani, iar profesoara lui, Corina Vasile, în vârstă de 26 de ani, era căsătorită. Bogdan a luat această decizie după ce Corina Vasile l-a anunțat că a ales să pună punct relației lor și să rămână cu soțul său, alegere pe care băiatul nu a putut-o accepta. În biletul de adio descoperit de anchetatori în rucsacul lui Bogdan, tânărul a scris următoarele, citez: Te iubesc, Corinușul meu scump. Îți mulțumesc că existi și că mă iubești. Într-o zi vom forma o familie, iubito. Îți promit că o să te fac soția mea, mama copiilor mei. Ce tem, mașeri. Bogdan, un elev liniștit, a făcut o pasiune pentru profesoara lui de limba și literatura română și a decis să facă ore suplimentare la ea acasă din dorința de a petrece tot mai mult timp în compania femeii de care era îndrăgostit. Sute de mesaje adunate pe câteva zeci de file ale unui caiet reprezintă mărturii ale iubirii pe care Corina Vasile o împărtășea lui Bogdan Costache. Numai că femeia îi demonstra dragostea ei, dar îl și încuraja să creadă în sentimentele care îi leagă. Citez: Acum câteva zile am descoperit că băiatul nostru era mult mai sensibil decât știam. Am găsit 4 caiete pline cu mesaje ale Corinei, gânduri ale lui, declarații și poezii de dragoste dedicate ei. Au mai rămas doar 3 dintre caiete. Unul, care cred că a fost jurnalul lui intim, a plecat ea în noaptea priveghiului. Nu am realizat pe moment și nici nu am știut nimic până când prieteni și rude ne-au spus că au văzut-o ieșind grăbită cu tricoul roșu de care se schimbase și jurnalul tot cu coperți roșii în mână, spune printre lacrimi mama lui Ralph. Bogdan nu a văzut niciun moment relația cu Corina ca pe o pasiune trecătoare. Avea planuri de viitor. Dovadă stă o invitație la nuntă, la nunta lor, pe care Bogdan și-o imagina într-o zi de 18 iunie, dată la care își aniversau iubirea. Bogdan a ales modelul invitației și a conceput singur mesajul acesteia. I-a făcut-o apoi cadou Corinei, posibil de ziua ei de naștere. Citez: Vă invităm să participați la momentul în care două vieți devin una, două jumătăți devin un întreg, doi prieteni devin soț și soție. Corina și Bogdan își încep propria lor poveste, pe care și-o doresc plină de soare și fericire. Așa începe mesajul invitației, care se încheie sugestiv. Să visezi este frumos, dar ca visul să devină realitate este minunat. Haideți să citim și câteva SMS-uri ale Corinei către Bogdan. Iubitule, iartă-mă, te rog, tu că eu nu mai pot. Am nevoie de tine. Îmi lipsește atât. Te înțeleg, scumpul meu. Vreau doar să știi că sufăr. Dorul mă doare și pe mine fizic. Te iubesc, Bogdan. Știu că meriți mai mult. Te iubesc, Bogdanașul meu. Tu îmi dai putere, iubirea mea. Bună dimineața, iubirea vieții mele. Ce faci tu, iubirică? Ce fac ochișorii tăi frumoși? Îi pup și eu azi că mor de dorul lor. Această relație prin care Corina a încălcat normele profesionale, precum și normele morale privind statutul său de femeie căsătorită, a fost acceptată de toți cei care îi știau împreună. Corina a fost prezentă la înmormântarea băiatului, iar comportamentul pe care Corina și familia tânărului decedat l-au avut unii în raport cu ceilalți la eveniment demonstrează că relațiile dintre profesoară și familia elevului și iubitului său erau foarte strânse. Acest lucru a fost confirmat de mama lui Bogdan. Citez: Era ca și fata mea. Am aflat târziu că este căsătorită, deși băiatul meu știa acest lucru încă de când s-a implicat în relația asta. L-am sfătuit ca mamă că nu e bine, pentru că pe lângă diferența de vârstă, mai fusese și profesoara lui de la școală. Până la urmă, am acceptat relația, văzând că și ea este topită după el. Am încheiat citatul. Mama lui Bogdan a mai spus că cei doi au plecat deseori la bunicii băiatului în județul Prahova. Citez: Mă doare să văd acum că ea nu mai recunoaște. Băiatul meu și-a dat viața pentru ea. Am încheiat citatul. Părinții lui Bogdan se așteptau ca profesoara să divorțeze și să se căsătorească cu fiul lor,
imediat după scandalul declanșat de moartea aproape inexplicabilă a elevului Bogdan Costache, poreclit Ralph, femeia care îi fusese profesoară, meditatoare și amantă, a fugit în străinătate împreună cu soțul înșelat. În prezent, Corina trăiește într-un orășel mic de lângă Londra. Ce părere am eu despre această tragedie? Ca să înțelegeți poziția mea, trebuie să stabilim mai întâi ce înseamnă din punct de vedere medical, deci științific, starea de îndrăgosteală. Așadar, scanările RMN indică faptul că iubirea declanșează centrii ai plăcerii din creier. Când ne îndrăgostim, crește fluxul de sânge în aceeași parte a creierului implicată și în comportamentele, atenție, obsesiv-compulsive. Emoția pe care o numim popular îndrăgostire, precum și emoția pe care o numim popular atașament emoțional, sunt fiecare dintre ele generate de un cocktail de biosubstanțe care se revarsă în sânge și ne inundă creierul. Citez. Iubirea determină corpul să elibereze o mulțime de substanțe chimice care declanșează reacții fizice specifice. Acest elixir intern al iubirii este responsabil pentru faptul că ne înroșim în prezența persoanei iubite, palmele ne transpiră, iar inima ne bate mai tare, spune doctorul Pat Mumbai de la Universitatea Loyola Chicago. Nivelurile acestor substanțe, care includ dopamina, adrenalina și noradrenalina, cresc atunci când doi oameni se îndrăgostesc. Ce este din punct de vedere medical, deci științific, atracția romantică sau îndrăgostirea? Îndrăgostirea este o emoție produsă de combinația a patru substanțe din categoria neurotransmițătorilor endogeni. Adrenalina. Fluxuri intense de adrenalină inundă creierul în prima fază a îndrăgostirii și activează simptomele imediate. Fixația pentru obiectul îndrăgostirii, transpirație, accelerarea bătăilor inimii, gura uscată. Când se produce adrenalină, se potențează dorințele omului. La îndrăgostiți apare starea de inspirație și dorința de a muta munții din loc sau de a lua luna de pe cer. Acest hormon se produce în suprarenale, niște glande endocrine mici, ca niște căciulițe, perinichi. Se mai produce și în situații extreme, cum ar fi frica, fuga sau lupta, și ne ajută să ne adaptăm la situație. Crește frecvența și puterea contracțiilor mușchiului cardiac, miocardului, și chiar și frecvența respiratorie. Când ne îndrăgostim, adrenalina stimulează și plexul solar, adică fibrele simpatice, adică la gura stomacului, și ne face să simțim vestiții fluturi în stomac. Emoțiile resimțite la nivelul respectiv, de exemplu golul în stomac, sunt datorate stimulării cu diferiți hormoni al acestui plex nervos. 2. Dopamina, sau hormonul ambiției, sau hormonul concentrării, sau hormonul fericirii și al stării de bine. În creierele partenerilor din cuplurile nou formate se înregistrează concentrații mărite ale dopaminei, care au drept efect starea de euforie, creștere energetică, nevoie diminuată de hrană și somn. În ansamblu, efectul îndrăgostirii asupra creierului este, atenție, similar cu cel produs de cocaină. Conform Institutului de Neuroștiințe, Sănătate Mentală și Dependențe din Canada, producerea de dopamină precedă chiar senzația de plăcere, satisfacție sau răsplată. Dacă în situația în care se secretă dopamină apare una dintre cele trei enumerate anterior, creierul va potența cantitatea de dopamină produsă anterior, pentru că el înregistrează că după sinteza acesteia apare plăcere, satisfacție, răsplată. Cu alte cuvinte, ne îndrăgostim și se produce dopamină. Doar zărirea persoanei ne produce plăcere. Iar atunci creierul se va obișnui cu ideea și va optimiza producerea de dopamină în consecință. Serotonina. Serotonina menține echilibrul emoțional, deficitul de serotonină, în schimb, generează depresie. În creierul proaspeților îndrăgostiți, concentrația de serotonină scade la nivelul specific tulburărilor comportamentale obsesiv-compulsive. Citez, dragostea scade nivelul de serotonină, care este frecventă la persoanele cu tulburări obsesiv-compulsive, a declarat doctorul Marilyn.
Acest lucru poate explica de ce ne concentrăm atenția pe partenerul nostru în etapele timpurii ale unei relații și alte lucruri nu ne mai interesează. Medicii avertizează că tot din pricina serotoninei, expresia dragostea este oarbă, este o noțiune valabilă științific. Pentru că din pricina acestei substanțe avem tendința de a idealiza partenerul nostru și de a vedea în el doar lucrurile pe care ne dorim să le vedem în primele etape ale relației, spune doctorul Mumbai. Cei din afara relației pot avea o perspectivă mult mai obiectivă și rațională cu privire la relație decât cele două persoane implicate. Când ne îndrăgostim, biosinteza acestui hormon scade și tocmai de aceea asociem deseori iubirea cu suferința. Ca aproape orice alt hormon, și serotonina influențează și alte funcții ale organismului. Partea din față, frontală, a creierului e răspunzătoare de procesele cognitive, adică conștiente, cu participarea acestui hormon. Rolul cel mai important al serotoninei este în senzațiile de fericire la nivel emoțional și se creează la nivelul scoarței cerebrale. Feniletilamina, neuromodulator și neurotransmițător cu structura asemănătoare, atenție, amfetaminelor, prezentă în ciocolată, influențează tranziția de la dorință la atracție. Ce este din punct de vedere medical, deci științific, atașamentul emoțional? Atașamentul este legătura care menține cuplurile unite îndeajuns de lung timp pentru a crește copii. În acest palier sunt implicați doi hormoni, oxitocina și vasopresina, care declanșează atașamentul și încrederea reciprocă. Oxitocina, sau hormonul culipici, cum se mai spune, este puternic asociată sentimentului matern. Este eliberată de femeie în timpul nașterii și de bărbat în timpul orgasmului. Declanșează lactația după naștere, apropie cuplurile după actul sexual. În timpul sărutului, concentrația de oxitocină în sânge și salivă crește la bărbați și scade la femei. Vasopresina este hormonul fidelității sau al monogamiei. La îndrăgostiți se secretă când apar semnele de iubire reciprocă și încredere. Oxitocina scade producția hormonilor primei faze a îndrăgostirii. Pare ciudat, dar dacă stai să te gândești, după iubirea aia mare, apare o acomodare. Dar și acesta este un alt tip de iubire, mai așezată, mai puternică, mai statornică. Este demonstrat științific că sub acțiunea acestui hormon, oamenii devin mai buni și mai naivi în relațiile cu ceilalți. Vasopresina este un hormon produs de hipotalamus, care trece prin hipofiză, iar apoi intră în circulația sanguină. Acest hormon are efect diuretic de vasoconstricție și de creștere a tensiunii arteriale. Influențează erecția la multe mamifere, printre care și la om, și conform unui studiu făcut de cercetătorii suedezi, crește tendința monogamă la majoritatea mamiferelor, printre care și omul. Așadar, dragostea este un fenomen biochimic, deci independent de voința noastră. Cu alte cuvinte, nu noi decidem când și de cine ne îndrăgostim. Acestea fiind spuse, trebuie să stabilim încă de la început că există două paliere de dezbatere în privința acestui caz. Paliere fără nicio legătură unul cu celălalt. Palierul legal, din perspectiva căruia lucrurile sunt clare și fără echivoc, relația celor doi s-a situat în afara legii, și palierul uman, din perspectiva căruia lucrurile sunt deosebit de complexe. La momentul la care a avut loc această tragedie, românii i-au considerat vinovați pentru această nenorocire, în primul rând pe Corina Vasile și în al doilea rând pe părinții băiatului. Și au adus ca argument într-o susținere a acestui punct de vedere faptul că relațiile de cuplu dintre profesori și elevi sunt ilegale, iar faptul că părinții au acceptat această relație a fost catalogat de românii la momentul respectiv ca inadmisibil. Da, absolut, relațiile de cuplu dintre profesori și elevi sunt interzise de lege. Din perspectiva legii, relația dintre Corina Vasile și Bogdan Costache a fost o relație ilegală. Punct. Nu este nimic de discutat în legătură cu acest lucru. Există o serie întreagă de rațiuni serioase, obiective și pertinente pentru care a fost adoptată această lege. Dar nicio lege
nu poate interzice trăiri generate, așa cum v-am explicat anterior, de biochimia organismului uman. Adică trăiri pe care noi nu le putem în niciun fel controla. Așadar, din punct de vedere uman, situația stă în felul următor. Un băiat de 18 ani s-a îndrăgostit de profesoara lui de limba română. Profesoara de limba română în vârstă de 26 de ani s-a îndrăgostit de unul dintre elevii ei. Se întâmplă. Nu este nici primul, nici ultimul caz. I s-a întâmplat și lui Titu Maiorescu. Și n-am văzut pe nimeni să ceară scoaterea lui Titu Maiorescu din cărțile de istorie pentru că a avut o relație cu una dintre elevele sale. Apropo, dacă vă interesează subiectul, îl găsiți pe canalul de YouTube Adina Scurtu Cultural. Vă las linkul în descriere. Relația amoroasă elev-profesor nu reprezintă o premieră în România, nici pe departe. În septembrie 1999, Corina Flavia Mitroi, o tânără profesoară de matematică la Liceul Teoretic din Becket, Dolj, a fost acuzată de fostul ei soț, de care divorțase în aprilie 99, că ar fi avut o relație cu un elev, Constantin Ignătescu, aflat atunci la vârsta de 15 ani. În martie 2003, profesoara de fizică și chimie Nadia Gabor, din Someșeni, o suburbie din Cluj-Napoca, a fost cercetată în dosarul penal 3539/2002 pentru că a avut o relație amoroasă cu un elev, Alin Radu Rostaș. Anchetatorii au stabilit atunci că nu sunt întrunite elementele constitutive ale infracțiunii de act sexual cu un minor în formă continuată și au dispus scoaterea de sub urmărire penală a profesoarei. Astfel de situații au existat de când există învățământul și cu siguranță vor mai exista. Este tolerabil să se întâmple așa ceva? Legal nu. Aceste comportamente nu trebuie normalizate și nu trebuie încurajate. Uman vorbind însă, repet, este absurd să credem că o lege poate interzice emoții imposibil de controlat de către om. Mulți au spus atunci că profesoara, fiind un pic mai în vârstă și deci ceva mai matură decât el, ar fi trebuit să nu se implice într-o astfel de relație. Îndrăgosteala nu are nicio legătură și nu este în niciun fel influențată de nivelul de maturitate. Nici o măsurătoare științifică nu a demonstrat până în acest moment că odată cu înaintarea în vârstă, secreția celor patru substanțe responsabile pentru sentimentul de îndrăgostire scade. Deci, trăirea numită popular îndrăgosteală, din punct de vedere științific, se manifestă la fel indiferent de vârstă. Pe de altă parte, cine garantează că dacă profesoara l-ar fi refuzat, Bogdan, îndrăgostit fiind de ea, nu ar fi făcut acest gest din neputința de a accepta un refuz? Eu nu am găsit nicăieri informația potrivit căreia profesoara l-ar fi sedus pe Bogdan. Adică ar fi făcut gesturi care să îl facă pe Bogdan să se îndrăgostească de ea. Nu spune nimeni că ea ar fi determinat în mod conștient în Bogdan această trăire. Bogdan s-a îndrăgostit de ea fără ca ea să facă ceva în sensul ăsta. S-a întâmplat pur și simplu. Bogdan, odată ce s-a îndrăgostit de Corina, dacă ea l-ar fi refuzat, ar fi putut să facă acest gest determinat de refuzul ei. Atât timp cât nu ea i-a provocat lui Bogdan starea de îndrăgosteală, eu nu îi găsesc nicio vină Corinei Vasile. Repet, uman vorbind, este o tragedie care s-a întâmplat pur și simplu. Așa a fost să fie. Bogdan s-a îndrăgostit de profesoara de română, așa cum milioane de copii se îndrăgostesc zilnic de profesoarele lor. Profesoara de română s-a îndrăgostit și ea la rândul ei de Bogdan, sau pur și simplu l-a perceput ca fiind dezirabil din punct de vedere sexual, și asta a creat un complex de împrejurări cu final tragic. Și iată că profesorii de la unitatea de învățământ unde era angajată Corina Vasile au gândit la fel ca mine. Situația Corinei Vasile a fost dezbătută în cadrul Consiliului Profesoral al Liceului Lucian Blaga, iar colegii ei au decis în unanimitate că nu trebuie să fie sancționată. Citez, întregul colectiv profesoral a votat împotriva înființării unei comisii de cercetare, deși au admis că ea se face vinovată moral. A recunoscut că a greșit. Profesorii care au dorit să ia cuvântul referitor la această problemă au făcut clar distinția între comportamentul profesional și cel personal, a declarat Radu Vasile, directorul de atunci al liceului. Iată exact ce vă spun. Profesorii au făcut distinție între comportamentul profesional și cel personal. Nici părinții elevilor de la clasa la care aceasta preda
nu au cerut suspendarea profesoarei. Citez, este foarte iubită din punct de vedere profesional, atât de elevi, cât și de părinți. Pentru că este un foarte bun profesor. Am încheiat citatul. O să spuneți unii dintre dumneavoastră că profesorii au luat această decizie pentru că se susțin între ei. Eu nu știu din ce considerente au luat profesorii această decizie, dar eu sunt de acord cu decizia pe care au luat-o. Oficialii Inspectoratului Școlar al Municipiului București, ISMB, au comunicat că tânăra nu va fi sancționată în niciun fel, nici de ei și nici de Ministerul Educației, pentru că nu există bază legală pentru acest lucru. Singurul lucru scris în lege, este vorba de legea de la momentul respectiv, este că profesorilor le este interzis să desfășoare acțiuni de natură să vătămeze viața intimă a elevilor. Corina nu a vătămat viața intimă a lui Bogdan. Dacă privim problema din perspectivă morală, moralitatea este o noțiune filosofică deosebit de subiectivă. Atât de subiectivă, încât nici până în ziua de astăzi nu a putut fi definită. Drept urmare, nu există niște elemente concrete în funcție de care poate fi evaluată obiectiv moralitatea unui om. Plus că nu moralitatea Corinei Vasile este subiectul acestei dezbateri, ci eventuala contribuție a ei la moartea lui Bogdan. Repet, dacă profesoara l-ar fi refuzat pe Bogdan, cine garantează că Bogdan nu și-ar fi pus capăt zilelor, determinat tocmai de refuzul ei? Refuz pe care ar fi putut percepe ca imposibil de acceptat. Trebuie să avem în vedere în dezbaterea acestui caz că Bogdan s-a sinucis pentru că ea, Corina, l-a părăsit. Decizia ei de a rupe relația a determinat pe el să facă acest gest. Dacă ea rămânea cu el, Bogdan era acum în viață. Deci nu relația în sine a fost motivul tragediei, ci dimpotrivă ruperea ei. Sigur că nu este bine din N puncte de vedere ca profesorii și elevii să aibă relații amoroase. S-ar produce un dezechilibru major în învățământ dacă ar fi permis de lege ca elevii și profesorii să intre în relații de cuplu unii cu ceilalți. Ar fi o nenorocire să fie permis așa ceva. Este utilă legea care interzice relațiile amoroase dintre profesori și elevi. Dar legea nu poate interzice emoțiile și nu poate influența în niciun fel deciziile luate sub imperiul emoțiilor. Concret, în cazul de față, respectarea legii ar fi împiedicat relația, nu și tragedia. Legea nu poate acoperi toate situațiile posibile. Fiecare caz în parte este diferit, are particularitățile lui, iar în situații excepționale se aplică măsuri excepționale, ca în cazul de față. În dezbaterea acestui caz, toată lumea a pus accentul pe nerespectarea legii. Problema în acest caz este faptul că a murit copilul ăsta chiar nevinovat. Acesta nu este un caz în care, dacă s-ar fi respectat legea, tragedia ar fi putut fi evitată. Ba dimpotrivă, eu cred că dacă s-ar fi respectat legea, tragedia ar fi fost grăbită. Bogdan s-ar fi sinucis chiar din momentul în care ar fi fost refuzat de Corina. Dacă ar fi totuși să-i reproșez ceva Corinei, repet, strict din punct de vedere uman, este faptul că nu trebuia să intre într-o astfel de relație, adică într-un joc atât de periculos, decât după ce se asigura că așteptările pe care le are ea de la relație coincid întru totul cu așteptările pe care le are el de la relație. Nu este în regulă să intri într-o relație cu cineva, să asiguri acea persoană că ai aceleași intenții și așteptări în cuplu ca și ea, ea persoana, după care dintr-o dată să o anunți că te-ai răzgândit și că vrei să pui punct. Omul când este îndrăgostit este deosebit de vulnerabil. Și o astfel de lovitură poate avea acest gen de repercusiuni. Într-o relație de genul acesta, ori te baci cu totul, întru totul asumat și pe deplin conștient de seriozitatea situației și de posibilele repercusiuni, ori nu te baci deloc. Nu este loc de șovăieli și de răzgândeli într-o astfel de relație. Deci nu faptul că profesoara a inițiat sau acceptat o astfel de relație a contribuit la tragedie, ci nehotărârea ei. Mihaela Sterian, autoarea cărții Agresivitatea mediatică și personalitatea, spune următoarele. Când apar situații ambivalente, cum ar fi atitudinea afectivă a Corinei de respingere și încurajare a iubirii lui Bogdan, pe care adolescentul nu le poate controla, acestea se asociază de obicei cu sentimente de frustrare care pot genera o stare de conflictualitate
cu tendințe de hetero- sau autoagresivitate, precum și stări de depresie. Adică exact ce tocmai v-am spus și eu. Joaca cu trăirile unui om nu poate avea decât un final nefast și de multe ori, iată, tragic. Părinții au acceptat această relație tocmai pentru că au conștientizat că băiatul lor este foarte atașat emoțional de această femeie și au realizat că, dacă s-ar opune, nu a reușit decât să-l îndepărteze pe băiat de ei. Câți tineri nu fug de acasă și nu rup relațiile cu părinții pentru că părinții nu le îngăduie, de cele mai multe ori din motive obiective și foarte serioase, relația la care ei țin foarte mult. Din păcate, nu puțini tineri renunță la viață în astfel de circumstanțe. Am vorbit zilele trecute despre cazul Diana Maloș, care și-a pus capăt zilelor pentru că mama ei nu era de acord cu relația dintre ea și Bogdan Nastasi. Încă o dată, medicii descriu emoția numită popular îndrăgosteală ca fiind comparabilă cu starea emoțională generată de droguri de mare risc. Oamenii, când sunt sub influența stării de îndrăgosteală, nu gândesc rațional, motiv pentru care cei din jur trebuie să acționeze în relația cu ei cu deosebit de mare atenție și cu foarte mult tact. Pe de altă parte, Bogdana Bursuc, psiholog, apreciază că orice căi ar fi urmat părinții, discuții cu fiul lor, cu profesoara, cu amândoi simultan sau cu psihologul, rezultatul depindea de modul în care părinții au interacționat cu băiatul, ce l-au învățat să valorizeze, ce comportament i-au permis. Citez. Uneori e suficient să spui te rog, nu mai face asta și copilul nu mai face. Iar alteori copilul nu te va asculta orice ai face. Din păcate, la 19 ani, rolul părinților e cam consumat. În situații de acest gen, succesul intervenției depinde de rolul pe care ei l-au îndeplinit ani de-a rândul înainte, am încheiat citatul. Eu nu consider că părinții lui Bogdan Costache sunt vinovați cu ceva. Dimpotrivă, eu consider că acești oameni au făcut tot ce a fost omenește posibil ca să îi fie bine copilului lor. Asta cred eu. Abia aștept să citesc în comentarii părerile voastre. Și abia aștept să-mi spuneți ce credeți voi că s-a întâmplat în această situație. Oricum ar fi, acest caz pe mine una m-a afectat foarte tare emoțional. Este cumplit să mor din iubire și este cumplit să mor din iubire neîmpărtășită. Atât pentru acum, vă invit să mă urmăriți și pe celelalte canale de YouTube ale mele. Găsiți linkurile lor în descrierea acestui clip. Iar pe cei care nu v-ați abonat deja, vă invit să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Este deosebit de important să vă abonați și să comentați. Comentariile ajută algoritmul YouTube și implicit mă ajută pe mine să continui. Mulțumesc! La revedere!